Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Vom avea întâlnirea de întrebare și răspuns. Vine la 7:45. 7:45. Unii ați spus 7, alții ați spus 8. Hai să fie un pic, nu e chiar la mijloc, dar hai să zicem la 7:45 o să avem întâlnirea de întrebare și răspuns. Personal, am fost impresionat cât de mulți dintre voi ați răspuns. Nu mă așteptam să depășească 100 cei care ați răspuns și multe întrebări. Nu să putem să răspundem la toate, dar mulțumesc că le-ați scris. Așa pot să le organizez în anumite categorii sau să le clasific și să abordăm, să putem să răspundem la întrebări care le-ați spus. Hai să vă citesc, de exemplu, unele din întrebări. Cum poate efectiv un creștin să scoată demoni? În ce condiții? Trebuie făcut sub o autoritate spirituală, organizație creștină, biserica, pastor, sau poate face și singur. Da? Deci cum un creștin, oare un creștin ca să scoate demoni trebuie să fie sub o anumită autoritate sau poate să facă asta singur? Asta e o întrebare. Este real faptul că un creștin care a practicat orice formă de idolatrie înainte de a deveni creștin are nevoie de o slujbă de eliberare de demoni, chiar dacă, să zicem, el s-a pocăit de aceste păcate și totuși sunt două rele care continuă să producă daune în viața lui. Asta este o altă întrebare. Dacă nu scoți draci, înseamnă că nu ești împuternicit cu autoritatea Duhului Sfânt și nu lucrezi pentru împărăția lui Dumnezeu. Astfel pus, numai cei ce scoți dragi lucrează pentru împărăția lui Dumnezeu. Întrebare asta. Și mă bucur că și asta doar e început. Sunt 3 pagini și am citit doar primele întrebări. 3 pagini care am printat de întrebări. Să te rogi pentru mine ca să pot să mă pregătesc și să fie de folos. Este important de ce? Pentru că Biblia spune poporul meu pierde din lipsa de cunoștință. Poporul meu pierde din lipsa de cunoștință. Există subiecte unde nu trebuie să facem nu știm. Există subiecte care trebuie să le cunoaștem bine. Care trebuie să știm cum stau lucrurile cu adevărat. Pentru că dacă nu știm, poporul meu pierde din lipsa de cunoștință. Îl iubești pe Dumnezeu, ești dedicat, îl slujești pe Dumnezeu, dar există mereu ceva. O forță invizibilă care te trage în jos sau care blochează înaintarea ta sau care oprește dezvoltarea ta spirituală sau nu știu ce altceva. Când nu știm despre aceste lucruri, ni se aplică acest cuvânt. Poporul meu pierde din lipsa de cunoștință. Și el spune mai departe în Osea, zice, fiindcă ai lepădat cunoștința, cu alte cuvinte, pierzi din lipsa de cunoștință, nu pentru că nu ți-am dat acces la cunoștință, dar ai lepădat cunoștință. Când m-am întors la Dumnezeu, mă duceam la orice întâlnire, conferință, orice subiect mă duceam, vreau să învăț despre orice. Astăzi selectez ce învăț. Pentru că cu experiența am realizat că unele lucruri nu mă ajută în mod direct să înaintez. Și nu vreau să pierd timpul să învăț ceva care nu mă ajută acum să înaintez, să progresez. Fiindcă ai lepădat cunoștința, trebuie să fim selectivi în ceea ce învățăm. De aceea înainte, când puneam mâna pe o carte, din cauza conștiinței, o terminam. Acum, după un timp, câte cărți? Am luat cartea, am început primele pagini, apoi am lăsat-o, am zis nu, asta nu mă ajută. Îmi trebuie altceva. Am devenit foarte selectiv în ceea ce învăț.
Pentru că adevărul este, nu mai am 18 ani. Nu mai am timp de pierdut. Bine, nu zic că dacă ai 18 ani, ai timp de pierdut. Ok, Dumnezeu să ne binecuvinteze. Suntem în cartea Esterei și aș vrea aici totuși să merg încet. Legat de acest aspect al împărăției despre care am început să vorbim. Pentru că când mă uit la întrebări și oricum așteptăm să fie întrebări, este ceva unde trebuie totuși să mergem încet. Pentru că este important să înțelegem bine că o împărăție se extinde printr-o structură de control, un fel de eclesia, un fel de guvern, dacă vrei, și că acea structură de control sau acel guvern să poate să-și facă jobul, muncă, trebuie să primească transfer de autoritate. Transfer de autoritate. Azi dimineața aș vrea să văd, de exemplu, cu tine un aspect. Sunt mai multe aspecte. Dar uite, de exemplu, ce înseamnă să înțelegi transfer de autoritate în domeniul rugăciunii. Ce înseamnă să înțelegi transfer de autoritate în domeniul rugăciunii. Am ajuns la concluzia că există rugăciuni care nu le-aș face dacă aș ști să exersez autoritate. Însă problema este, eu nu pot să exersez autoritate dacă sunt un creștin care nu înțeleg conceptul împărăției. Dacă sunt un creștin care zic, am crezut în Isus și tot ce mă interesează este că nu mă duc în iad, că o să mă duc în cer. Atât mă interesează. Dacă ești un astfel de creștin, e clar că nu vei putea exersa autoritate. De fapt, chiar dacă încerci, nu o să mergi, nu o să meargă, nu va funcționa. Pentru că autoritatea se folosește într-un context, împărăția. Dar vreau să citesc un text în această dimineață, să-ți arăt un pic, de exemplu, cum acest concept de autoritate influențează chiar și acest domeniu foarte important și crucial în viața copilului lui Dumnezeu, care se numește rugăciune. Uneori când te rogi, lucrurile nu se mișcă pentru că nu tipul respectiv de rugăciune care îl faci e potrivit pentru lucrurile care vrei tu să se miște. Biblia spune așa. Biblia zice să faceți tot fel de rugăciuni. Da? Hai să citesc. Ca să nu zici că inventez eu. Deci, să vedem ce zice Scriptura. Efeseni 6. 12. Nu, 12. Nu chiar la 12, hai să mă duc direct la versetul 18. Efeseni 6 cu 18 zice așa. Faceți în toată vremea, prin Duhul, tot felul de rugăciuni și cereri. Tot fel de rugăciuni și cereri. Deci există mai multe feluri de rugăciuni. Dacă există mai multe feluri de rugăciune, înseamnă că fiecare fel, hai să zicem, acum o să folosesc o ilustrație. Hai să presupunem, am zis să presupunem, da? Vorbim ipotetic acum. Hai să presupunem că există 7 feluri de rugăciune. Să presupunem, am zis, da? 7 feluri de rugăciune. Dacă tu te rogi doar un fel și nu te rogi celelalte 6 feluri de rugăciune, că o faci din ignoranță sau că din obișnuință sau din confort sau indiferent de motiv, fii sigur
fi sigur garantat că lucrurile care le mișcă celelalte 6 feluri de rugăciune nu vor fi mișcat de modul tău. Unul singur mod de fel care te rogi. Pentru că acel fel, hai să zic, dacă felul de rugăciune 1 mișcă problemele de tip A, când tu te vei ruga felul tău de rugăciune 1, problemele de tip A se vor rezolva. Însă, nu ai doar probleme de tip A în viața ta. Ai și B, C, D și așa mai departe. Asta înseamnă când te vei lovi cu un problemă de tip C și tu te rogi rugăciune felul 1 care rezolvă probleme de tip A, problema ta de tip C nu se rezolvă. Și repede, Dumnezeu n-a vrut. Nu că nu a vrut. N-ai folosit tipul de rugăciune care trebuie. N-ai folosit felul de rugăciune care trebuie. O să-ți arăt imediat în Biblie. Există un tip de rugăciune unde vreau să te ajut. Vreau să introduc, să-ți prezint un tip de rugăciune unde tu nu-i ceri lui Dumnezeu să facă ceva, dar unde tu înțelegi cine ești în împărație și poruncești să se întâmple ceva. Ok, asta, va trebui să citesc un text, nu? Că e un pic, știu că este un pic ieșit din comun pentru unii. În Ioan 11, hai să-ți arăt ceva în Scriptură. În Ioan 11, la învierea lui Lazar, versetul 41. A luat dar piatra din locul unde zacea mortul și Iisus a ridicat ochii în sus și a zis: Tată, îți mulțumesc că m-ai ascultat. Te-ai întrebat vreodată de ce Domnul Iisus ridica uneori ochii în sus? Nu. De aceea noi nu ridicăm, nu? Și tu crezi că faci asta doar așa? Te las să caut. Continuăm. A luat... Ok. Tată, îți mulțumesc că m-ai ascultat. Ok. Dacă tu erai martor acolo, ai fi zis, cum adică te-a ascultat? Acum ai deschis gura. Tată, îți mulțumesc că m-ai ascultat. Știam că totdeauna mă ascult, dar vorbesc astfel pentru norodul care este în prejur ca să crede că tu m-ai trimis. Și ce Domnul Iisus zice aici? Vorbește cu Dumnezeu, ridică privirea sus, se roagă la Tatăl, dar în rugăciunea lui spune: eu știu că tu mă ascult. Nu aveam nevoie să fac această rugăciune. Dar o fac ca cei care sunt martori aici să creadă că tu m-ai trimis. Să creadă că ceea ce fac eu este pentru că tu m-ai trimis. Iisus ridică ochii în sus și se roagă. Dar este un fel de rugăciune. Este un fel de rugăciune. Dar scopul acestui fel de rugăciune era o marturie în fața celor prezenți că El este supus Tatălui. Că El este trimis Tatălui. Că El vrea să facă voia Tatălui. Asta era scopul acestei rugăciuni. Este în fața mormântului Lazar. Se roagă, dar acest fel de rugăciune n-are nicio treabă pentru a-l scoate pe Lazar din mormânt. Ridică ochii sus, se roagă. Dar nu această rugăciune îl va scoate pe Lazar din mormânt. Deși se numește rugăciune. Dar nu este rugăciune care va scoate Lazar din mormânt. Pentru a scoate Lazar din mormânt, trebuie un alt fel de rugăciune. Oh, Seigneur! După ce a zis aceste vorbe, versetul 43, după ce a zis aceste vorbe, a strigat cu glas tare: Lazare, vino afară.
asta este un alt fel de rugăciune. Un alt tip de rugăciune. Și acest tip de rugăciune e asta care l-a scos pe Lazar din mormânt. Când a zis, Tata, îți mulțumesc că m-ai ascultat, se rugă. Când a zis Lazar afară, tot era un tip de rugăciune, tot se rugă. Dar nu mai este modul clasic de rugăciune. De ce spun că se ruga? Pentru că tocmai dinainte zice, îți mulțumesc că m-ai ascultat. Pentru că știa că venea un tip de rugăciune. O să mă opresc aici azi. Mâine o să-ți dau mai multe argumente din Scriptură. Pentru că important este să vedem ce zice Biblia. Din Scriptură, că există, deja ți-am arătat că există diferite moduri de rugăciune, feluri, dar aș vrea să-ți arăt ce este acest fel de a se ruga. Lazar afară. Nu, Doamne, te rog, trezește-l pe Lazar. Nu, Lazar afară. Și tu, mult o să spună, da, e Iisus aici, e Dumnezeu, de-aia poate vorbi așa. Ok, vedem dacă este așa mâine. Vedem dacă este așa mâine. Dumnezeu să binecuvinteze. Mă opresc aici astăzi ca să mă încadrez în 15 minute, nu în 16 m-am încadrat. Que Dieu te bénisse.